Bun găsit la o nouă lecție de matematică! Numele meu este Roxana Lica și vom rezolva astăzi testul propus la examenul de bacalaureat în 2021, profilul matematică-informatică. La primul subiect, din materia claselor a 9-a și a 10-a, exercițiul 1 cere să arătăm că 1 plus i la pătrat minus 2 pe lângă 1 plus i plus 2 este egal cu 0, unde i pătrat este egal cu minus 1. Să calculăm 1 plus i în paranteză la puterea a doua, minus 2 pe lângă 1 plus i plus 2. Este egal cu 1 plus 2i plus i pătrat minus 2 minus 2i plus 2. Reducem minus 2 și 2, 2i și minus 2i și obținem 1 plus i pătrat, adică 1 minus 1, adică 0, ceea ce trebuia demonstrat. Cel de-al doilea exercițiu consideră o funcție definită pe R cu valori in R, dată de f de x egal cu x pătrat plus ax minus 5, unde a este număr real. Trebuie să determinăm pe a, astfel încât punctul M mare de coordonate 1 și 2 să aparțină graficului funcției, ceea ce este echivalent cu faptul că f de 1 este egal cu 2, dar f de 1 este egal cu 1 pătrat plus a minus 5, adică minus 4 plus a, rezultă deci că minus 4 plus a egal 2, adică a este egal cu 6. Am determinat a egal 6, astfel încât punctul aparține graficului. Cel de-al treilea exercițiu cere să rezolvăm o mulțime a numerelor reale, ecuația logaritm în bază 4 din x pătrat plus 1 egal cu logaritm în bază 4 din x plus logaritm în bază 4 din x plus 1. Să punem condițiile de existență, care înseamnă că x pătrat plus 1 este mai mare strict decât 0, x este mai mare strict decât 0, respectiv x plus 1 este strict mai mare decât 0. Din toate rezultă că x aparține intervalului de la 0 la infinit. Haideți să scriem acum în loc de logaritm în bază 4 din x plus logaritm în bază 4 din x plus 1, logaritm în bază 4 din x pe lângă x plus 1. Așadar, ecuația devine logaritm în bază 4 din x pătrat plus 1 egal cu logaritm în bază 4 din x pe lângă x plus 1, ceea ce devine echivalent cu x pătrat plus 1 egal cu x pătrat plus x, adică echivalent cu x egal 1. Care aparține intervalului de la 0 la infinit. La exercițiul 4 trebuie să calculăm probabilitatea ca alegând un număr din mulțimea numerelor naturale de două cifre, acesta să fie divizibil cu 2 și cu 5. Probabilitatea înseamnă număr cazuri favorabile supra număr de cazuri posibile. Cazurile favorabile sunt numerele care se divid și cu 2 și cu 5, adică numerele care se divid cu 10. Prin urmare, cazurile favorabile sunt 10, 20, 30 și așa mai departe până la 90, adică sunt 9 cazuri. Cazurile posibile sunt toate numerele începând cu 10, 11 până la 99, adică toate numerele de două cifre. Sunt 90 de cazuri. Probabilitatea este egală cu 9 pe 90, adică 1 pe 10. La cel de-al cincilea exercițiu se consideră un reper x, o y cu punctele M, N și P. Trebuie să determinăm ecuația dreptei d mic, care trece prin punctul P și este paralelă cu MN. Dacă dreapta d mic este paralelă cu dreapta MN, înseamnă că panta dreptei d mic este egală cu panta dreptei MN, adică este egală cu diferența ym minus yn supra xm minus xn, adică egal cu 4 minus 1 supra 3 minus 0, egal cu 3 pe 3, egal cu 1. Așadar, panta dreptei D este 1 și dreapta D trece prin punctul P. Înseamnă că avem ecuația y minus yp egal cu panta dreptei de înmulțit cu x minus xp, ceea ce este echivalent cu y minus 0 egal cu 1 pe lângă x minus 3, adică y egal cu x minus 3. Este ecuația dreptei D. La punctul 6 se consideră un triunghi dreptunghic ABC cu unghiul C de 90 de grade. Trebuie să arătăm că tangent de B este egal cu 1 supra tangent de A. Tangenta unghiului B este egală cu cateta opusă supra cateta alăturată, adică egal cu cateta opusă AC supra cateta alăturată BC. Tangenta unghiului A
înseamnă cateta opusă pe cateta alăturată, adică înseamnă BC supra AC. 1 supra tangent de A înseamnă 1 supra BC pe AC, adică înseamnă AC pe BC. Din cele două relații rezultă că tangent de B este egal cu 1 supra tangent de A. Desigur că puteam să exprimăm și tangenta în funcție de sinus și cosinus și să folosim formulele unghiurilor complementare sau să scriem că 1 pe tangent de A înseamnă de fapt cotangent de A, care cotangent de A este egal cu tangent de 90 de grade minus A, adică egal cu tangent de B. Sunt o mulțime de alte soluții. La cel de-al doilea subiect, primul exercițiu, consideră matricele I3 și A de A, unde A este un număr real, matrice de 3 linii și 3 coloane. La punctul A trebuie să arătăm că determinant de A de 0 este egal cu 8. Să calculăm A de 0. A de 0 înseamnă matricea 2, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 2. Să calculăm determinant de A de 0, care înseamnă determinantul 200020002 și este egal cu 2 ori 2 ori 2, adică egal cu 8. Ceea ce trebuia demonstrat. La punctul B al problemei trebuie să determinăm matricea B mare din M3 de R, știind că A mic ori B mare este egal cu A de A minus 2I3 pentru orice număr A. Ce înseamnă că matricea A mic ori matricea B mare este egal cu A de A minus 2 ori I3. Să calculăm pentru început ce înseamnă A de A minus 2 ori I3. Înseamnă matricea A plus 2, 0 minus A, 0, 2, 0, 3A, 0, 2 minus 3A, minus 2 ori matricea I3, adică 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, adică este matricea A plus 2 minus 2, adică A, 0, minus A, 0, 0, 0, 3A, 0 și minus 3A, adică este A mic înmulțit cu matricea 1, 0, minus 1, 0, 0, 0, 3, 0, minus 3, pe care o pot nota cu B mare. Așadar, matricea B mare este matricea 1, 0, minus 1, 0, 0, 0, 3, 0, minus 3. La punctul C al problemei trebuie să determinăm pe n astfel încât determinant de A de n ori A de minus n să fie strict mai mare decât 0. Să scriem ce înseamnă că determinant de A de n ori A de minus n este strict mai mare decât 0. Înseamnă că determinant de A de n ori determinant de A de minus n este strict mai mare decât 0 și să calculăm pe rând fiecare determinant. Determinant de A de n este determinantul n plus 2, 0, minus n, 0, 2, 0, 3n, 0, 2 minus 3n, ori determinant de A de minus n, care este minus n plus 2, 0, n, 0, 2, 0, minus 3n, 0, 2 plus 3n. Mai mare strict decât 0, ceea ce va fi echivalent cu, voi calcula primul determinant, este 2 pe lângă n plus 2 pe lângă 2 minus 3n, minus 0 plus 0 minus 2 ori 3n ori minus n, minus 0 plus 0. Înmulțit cu cel de-al doilea determinant, care este minus n plus 2 ori 2 ori 2 plus 3n, minus 2 ori n ori minus 3n, mai mare decât 0.
adică devine echivalent cu, voi desface parantezele și obțin prima paranteză. 2n ori 2, 4n, minus 3n pătrat, adică minus 6n pătrat, plus 8 minus 12n, plus 6n pătrat, de înmulțit cu minus 4n, minus n ori 3n, minus 3n pătrat cu 2 minus 6n pătrat, plus 4 ori 2 plus 8 și plus 6n ori 2 plus 12n, plus 6n pătrat mai mare strict decât 0. Adică este echivalent cu, reduc minus 6n pătrat și 6n pătrat și obțin 8 minus 8n, de înmulțit cu 8 plus 8n, strict mai mare decât 0. Dar 8 plus 8n este mai mare decât 0 pentru orice n număr natural, înseamnă că obținem 8 minus 8n mai mare strict decât 0, adică obținem că 8 este mai mare decât 8n, adică n este strict mai mic decât 1, dar n este natural, singurul număr natural mai mic decât 1 este 0, n egal 0. La cel de-al doilea subiect, avem o lege de compoziție dată de x compus cu y egal cu 1 pe 2 pe lângă x plus y plus modul de x minus y. La punctul A trebuie să arătăm că 2 compus cu 0 este egal cu 2. Calculez 2 compus cu 0, care înseamnă 1 pe 2 pe lângă 2 plus 0 plus modul de 2 minus 0, adică 1 pe 2 ori, paranteză 4. Atât de fapt, pentru că aveam 2 plus 2, 4, deci 2, ceea ce trebuia demonstrat. La punctul B, trebuie să demonstrăm că dacă A și B sunt numere reale, astfel încât A mai mic sau egal decât B, din asta rezultă că A compus cu B este egal cu B. Haideți să vedem ce înseamnă A compus cu B dacă A mai mic decât B. A compus cu B înseamnă 1 pe 2 pe lângă A plus B plus modul de A minus B. Adică este 1 pe 2 pe lângă A plus B plus B minus A, atât cât este modul de A minus B. A și minus A se reduc, adică 1 pe 2 ori 2B, adică B, pentru că modul de A minus B este egal cu A minus B dacă A este mai mare decât B și B minus A dacă B este mai mare sau egal decât A, situația noastră. La punctul C trebuie să determinăm numerele reale x, astfel încât 2x compus cu x pătrat plus 1 compus cu minus 2x egal 10. Conform punctului B al problemei, dacă A este mai mic decât B, mai mic sau egal decât B, atunci A compus cu B egal B. Așadar, dacă 2x este mai mic sau egal decât x pătrat plus 1, relație care este echivalentă cu x pătrat minus 2x plus 1 mai mare sau egal decât 0, adică x minus 1 la pătrat mai mare sau egal decât 0 și este deci adevărată, înseamnă că 2x compus cu x pătrat plus 1 este egal cu termenul mai mare, adică x pătrat plus 1. Să compunem acum pe x pătrat plus 1 cu minus 2x. Va fi egal tot cu x pătrat plus 1, deoarece x pătrat plus 1 este mai mare sau egal decât minus 2x, aceasta însemnând de fapt că x pătrat plus 2x plus 1 mai mare sau egal decât 0, adică x plus 1 la pătrat mai mare sau egal decât 0, relație care este adevărată. Așadar, ecuația devine x pătrat plus 1 egal 10, adică x pătrat egal 9, adică x egal cu plus sau minus 3.
numere care aparțin mulțimii numerelor reale. Am ajuns în sfârșit și la subiectul al treilea. Exercițiul 1 consideră funcția f definită pe R cu valori in R, dată de f de x egal cu x minus radical din x pătrat plus 3. La punctul A trebuie să arătăm că derivata funcției este egală cu radical din x pătrat plus 3 minus x, totul pe radical din x pătrat plus 3. Să calculăm f derivat de x, care înseamnă x minus radical din x pătrat plus 3 totul derivat, adică înseamnă 1 minus 1 supra 2 radical din x pătrat plus 3 înmulțit cu 2x, adică simplific 2 și 2, obțin 1 minus x supra radical din x pătrat plus 3, amplific cu radical din x pătrat plus 3, și obțin egal cu radical din x pătrat plus 3 minus x, totul pe radical din x pătrat plus 3, relația adevărată pentru orice x real. La punctul B al problemei trebuie să scriem ecuația asimptotei orizontale către infinit la graficul funcției f. Pentru aceasta vom calcula limită când x tinde la infinit din f de x, care înseamnă limită când x tinde la infinit din x minus radical din x pătrat plus 3, adică limită când x tinde la infinit din, o să amplificăm cu x plus radical și obțin la numărător x pătrat minus x pătrat plus 3, totul supra x plus radical din x pătrat plus 3, adică limită când x tinde la infinit din minus 3 supra x plus radical din x pătrat plus 3, adică minus 3 pe infinit, deci 0. Înseamnă că dreapta y egal 0 este asimptota orizontală la plus infinit la graficul funcției f. La punctul C al problemei trebuie să determinăm mulțimea valorilor reale ale lui A, astfel încât ecuația f de x egal a are soluție. Putem rezolva această problemă în mai multe moduri. De fapt, această mulțime a valorilor reale ale lui A reprezintă imaginea funcției și putem face tabelul de variație al funcției, apoi să extragem din tabelul de variație imaginea. Putem rezolva însă și cu șirul lui Rolle, punând condiția ca ecuația să aibă o soluție, însă în cazul acesta trebuie să generăm funcția g, dată de g de x egal cu f de x minus a. Vom rezolva cu tabel de variație. Consider deci funcția f definită pe R cu valori în R. Știu derivata f derivat de x egal cu radical din x pătrat plus 3 minus x supra radical din x pătrat plus 3 și determin punctele critice. F derivat de x egal 0 înseamnă radical din x pătrat plus 3 minus x egal 0, de unde rezultă că radical din x pătrat plus 3 egal x, dacă ridic la pătrat, înseamnă că 3 este egal cu 0, deci x pătrat plus 3 egal x pătrat, echivalent cu 3 egal 0, ceea ce este fals. Aceasta însemnând că ecuația nu are soluții, adică f nu admite puncte critice. Haideți să alcătuim acum tabelul de variație. Domeniul funcției este R, deci de la minus infinit la plus infinit. Semnul derivatei este același pe toată axa numerelor reale, derivata neanulându-se în niciun punct, pentru că nu există, așa cum am spus, puncte critice. Semnul derivatei pe toată axa reală este plus, ceea ce înseamnă că funcția noastră este strict crescătoare și să calculăm limita la minus infinit și limita la plus infinit. De fapt, limita la plus infinit era calculată, era 0. Mai avem de calculat limită când x tinde la minus infinit din f de x, care înseamnă limită când x tinde la minus infinit din x minus radical din x pătrat plus 3, adică înseamnă minus infinit, deci minus infinit. Funcția noastră crește de la minus infinit până la 0, înseamnă că imaginea funcției este intervalul deschis de la minus infinit la 0. Vom nota că f este strict crescătoare pe intervalul numerelor reale, deci pe R, limită când x tinde la minus infinit din f de x este minus infinit,
limită când x tinde la infinit din f de x este 0, funcția este continuă, înseamnă deci că imaginea funcției f este intervalul de la minus infinit la 0 și înseamnă că ecuația f de x egal a are soluție chiar unică pentru orice a aparținând intervalului minus infinit 0, care este imaginea. Haideți să rezolvăm exercițiul și folosind șirul lui Rolle. f de x egal a, ecuația, se va transforma în f de x minus a egal 0. Notez aceasta cu g, așadar inventez funcția g definită pe r cu valori în r, dată de g de x egal cu x minus radical din x pătrat plus 3 minus a. Știm că g derivat de x este egal cu f derivat de x și este egal cu radical din x pătrat plus 3 minus x, totul pe radical din x pătrat plus 3 și este diferită de 0 pentru orice x real, ceea ce înseamnă că funcția nu admite puncte critice. Și acum vom alcătui tabelul pentru șirul lui Rolle. Știm că limită când x tinde la infinit din g de x înseamnă limită când x tinde la infinit din x minus radical din x pătrat plus 3 minus a și înseamnă 0 minus a, adică minus a. Mai știm că limită când x tinde la minus infinit din g de x înseamnă limită când x tinde la minus infinit din x minus radical din x pătrat plus 3 minus a și este minus infinit, deci are semnul minus. Dacă ecuația g de x egal 0 are soluție, atunci trebuie să avem o variație de semn. Cum semnul acesta este minus, semnul în minus infinit este minus, înseamnă că variația de semn ne obligă ca minus a să fie mai mare decât 0. Înseamnă că a este mai mic strict decât 0, adică a aparține de la minus infinit la 0. Am obținut în mod evident aceeași soluție. Suntem la subiectul al treilea, exercițiul 2, în care se consideră funcția f definită pe r cu valori în r, dată de f de x egal cu x pe x pătrat plus x plus 3. La punctul A trebuie să arătăm că integrală de la 0 la 2 din f de x ori x pătrat plus x plus 3 este egală cu 2. Vom calcula integrală de la 0 la 2 din x pătrat plus x plus 3 de înmulțit cu x supra x pătrat plus x plus 3. Simplific x pătrat plus x plus 3, obțin integrală de la 0 la 2 din x, care înseamnă x la a doua pe 2, luat de la 0 la 2, adică 4 pe 2 minus 0 pe 2, deci 2, ceea ce trebuia să demonstrăm. La punctul B trebuie să arătăm că integrală de la 1 la 2 din g de x este logaritm natural din 9 pe 5, unde g de x este 2x plus 1 pe x ori f de x. Să scriem ce înseamnă integrală de la 1 la 2 din g de x. Înseamnă integrală de la 1 la 2 din 2x plus 1 pe x ori f de x, adică ori x supra x pătrat plus x plus 3. Simplific x și obțin integrală de la 1 la 2 din 2x plus 1 supra x pătrat plus x plus 3, care înseamnă integrală de la 1 la 2 din x pătrat plus x plus 3 derivat supra x pătrat plus x plus 3 și este egală cu logaritm natural modul din x pătrat plus x plus 3 luat de la 1 la 2. Este în mod evident logaritm natural din 4 plus 2 plus 3, adică din 9, minus logaritm natural din 1 plus 1 plus 3, adică logaritm natural din 5, deci este logaritm natural din 9 pe 5, ceea ce trebuia să demonstrăm. Și ultimul subpunct, consideră numerele reale a și b cu 0 mai mic sau egal decât a strict mai mic decât b. Pentru fiecare număr natural nenul n se consideră numărul
in egal cu integrală de la a la b din f la n de x, trebuie să demonstrăm că limită, când n tinde la infinit din acest in, este egală cu 0. Propun să notăm pe f la n de x cu gn și să considerăm gn definită pe intervalul închis AB cu valori în R, dată de g indice n de x egal cu f la n de x. Funcție care este continuă ca și putere de funcție continuă, de unde rezultă că există un c căruia îi voi spune cn aparținând intervalului deschis AB, astfel încât integrală de la a la b din gn de x este egal cu gn de cn înmulțit cu b minus a. Aceasta fiind teorema de medie aplicată funcției gn. Așadar, rezultă că in este egal cu gn de cn, care înseamnă f de cn la puterea n înmulțit cu b minus a. Adică in este egal cu f de cn, care înseamnă cn supra cn la pătrat plus cn plus 3 ori b minus a, acesta fiind însă și la puterea n, și să facem observația că cn supra cn pătrat plus cn plus 3 este un număr subunitar, adică aparține intervalului deschis 0,1, pentru că cn este mai mare decât a, care este mai mare decât 0, este clară pozitivitatea, dar în același timp, dacă înmulțim cu cn pătrat plus cn plus 3, obținem că cn este mai mic decât cn pătrat plus cn plus 3, adică cn pătrat plus 3 mai mare decât 0, relație care este adevărată. Așadar, numărul nostru, baza, cn supra cn pătrat plus cn plus 3 este un număr subunitar, înseamnă că limită când n tinde la infinit din cn supra cn pătrat plus cn plus 3 la puterea n este egală cu 0 și atunci obținem că limită când n tinde la infinit din in este 0. Am rezolvat subiectul propus în sesiunea 2021 la examenul de bacalaureat profilul Matematică Informatică. Vă mulțumesc pentru interes și vă doresc mult succes la examenul de bacalaureat!